Orchestra de Tineret a Uniunii Europene, sau EUIO, așa cum este cunoscută în România, dar și în străinătate, este probabil cel mai semnificativ ambasador cultural al Uniunii Europene, așa cum bine spunea Jean-Claude Juncker, fostul președinte al Comisiei Europene acum ceva ani. Orchestra de Tineret a Uniunii Europene este un proiect muzical născut acum 45 de ani, un proiect care reunește muzicieni din toate cele 27 de țări ale Uniunii Europene sub bagheta celor mai importanți dirijori ai zilelor noastre și vreau să mă refer astăzi la dirijorul nostru principal, Vasili Petrenko, dar și alte nume precum Gian Andrea Nozeda, Sir Antonio Pappano și alții. Acest ansamblu de tineret nu este în sine numai o orchestră care interpretează la cel mai înalt nivel, dar este cu adevărat cum îmi place mie să-i spun, un ecosistem uman. Este un ecosistem care transcende toate barierele sociale, economice, politice ale Uniunii Europene și ale societății în care trăim noi astăzi. Dacă ne referim la tehnica interpretativă, muzicienii din Orchestra de Tineret a Uniunii Europene au parte de cea mai bună pregătire, lucrând în decursul unui an cu cei mai buni profesori de la renumite universități de muzică din Europa, ei la rândul lor muzicieni în orchestrele profesioniste europene. Mă gândesc că în cei 40 de ani de existență a acestei orchestre, generații de tineri muzicieni care au avut parte de această experiență fac acum parte din marile orchestre ale lumii. Cred că peste 90% din muzicienii care au cântat în Orchestra de Tineret a Uniunii Europene concertează astăzi pe marile scene, iar printre aceștia se numără și câțiva români. Vladimir Ashkenazi, unul dintre principalii dirijori ai acestui ansamblu, spunea acum câțiva ani că experiența în cadrul Orchestrei de Tineret a Uniunii Europene reprezintă cu adevărat piatra de temelie a unei cariere și poate că acesta este principalul motiv pentru care eu personal încurajez tinerii muzicieni să creadă în șansa lor de a face parte din această orchestră minunată. Pe lângă șansa de a deveni un instrumentist în orchestrele europene și poate nu numai, beneficiați și de pregătire pe mult mai multe planuri. Spectrul de pregătire în cadrul orchestrei este foarte larg. De fapt, dacă stăm să ne gândim astăzi, ce este acela un muzician? Este suficient să te pregătești foarte bine din punct de vedere tehnic, să-ți cunoști partitura, să mergi la job? Nu. Cred că a fi muzician, în primul rând, este o vocație. Și o vocație care presupune foarte multă emoție, foarte mult sentiment, foarte multă implicare. Și atunci, în cadrul EUIO, noi avem grijă de toate aceste lucruri. Încercăm să oferim tinerilor muzicieni șansa de a se redescoperi, de a-și redescoperi autenticitatea și sensibilitatea de artist. Și dacă tot vorbeam despre carieră, aș dori să știți că EUIO are deja parteneriate cu foarte multe și importante orchestre din Europa, cu academiile lor, dar nu numai, și vreau să menționez doar Budapest Festival Orchestra, dirijată și condusă de celebrul Ivan Fischer, sau Chamber Orchestra of Europe. Muzicienii noștri, aleși în urma unor audiții, au șansa de a participa ca membri activi sau ca membri ai academiilor acestor orchestre în cadrul unor proiecte și de multe ori aceste proiecte se referă concret la concerte simfonice și ulterior se traduc prin angajamente de lungă durată în aceste orchestre. Deci iată o altă foarte bună oportunitate pentru tine. Chiar și pentru mine, experiența celor 6 ani ca manager de proiecte al Orchestrei de Tineret a Uniunii Europene a fost o șansă extraordinară de a mă reapropia de muzică. Am ascultat foarte multe orchestre și vă spun foarte sincer, subiectiv, dar foarte sincer, că energia acestor tineri muzicieni, pasiunea cu care ei cântă pe scenă este cu adevărat unică și este chiar molipsitoare. Îmi doresc ca modelul EUIO să se răspândească în România, iar voi să fiți parte din acest proces. Pentru asta e nevoie să veniți în număr cât mai mare la audiții. Vă doresc mult succes!